Nu-i așa că vă plac deserturile rapide? Și mie îmi plac, mai ales când sunt denicioase. Salut! Eu sunt Denisa. Bine v-am regăsit la o nouă rețetă denicioasă. Facem astăzi tort de biscuiți simplu și rapid. Ingrediente: biscuiți cu unt, circa 2 pachete. În funcție de dimensiunea biscuiților, cantitatea poate varia. Lapte călduț, 200 de ml. 2 plicuri de zahăr vanilat, 2 linguri de rom, 500 de grame de mascarpone, 250 de grame de cremă de ciocolată cu alune, 2 linguri de extract de vanilie, iar la ornare puteți folosi ce doriți. Eu am folosit fulgi de nucă de cocos și crumbles. Peste laptele călduț punem zahărul vanilat și romul, amestecăm și lăsăm puțin deoparte cât timp ne ocupăm de cremă. Peste mascarpone punem crema de ciocolată, punem și extractul de vanilie și mixăm totul 2-3 minute să se încorporeze foarte bine toate ingredientele. Observați ce cremă pufoasă am obținut. Procedăm în felul următor. Înmuiem biscuitele în lapte, foarte puțin, doar îl trecem prin lapte. Punem un strat generos de cremă. Înmuiem iar biscuitele, îl punem peste cremă, punem cremă peste el. Facem așa un mic turnuleț în mână mai întâi. Și apoi îl lăsăm pe un platou. Și vom forma acolo turnulețul. Luăm iar un biscuit, îl înmuiem în lapte, îl punem peste celălalt și tot așa, până formăm un turnuleț destul de mare. După ce l-am format, cum vedeți aici la mine, îl răsturnăm și îl poziționăm pe platou. Și continuăm tot așa. Eu am făcut un tort mai mare, motiv pentru care la mijloc am pus puțină cremă, astfel încât următorul turnuleț să-l pot lipi de primul, așa cum vedeți în imagine. Continuați până finalizați toți biscuiții. Nu uitați să păstrați 2-3 linguri de cremă cu care să îmbrăcăm tortul. Ornăm cu ce avem. Mie îmi place foarte mult să ornez acest tort cu fulgi de migdale prăjiți, însă nu am avut. Păstrăm tortul la frigider pentru măcar jumătate de oră înainte de servire, dar se poate servi imediat, la fel de bine. Îl tăiem așa cum vedeți în imagine, oblic. Asta pentru aspect, să vă impresionați oaspeții. Este delicios, sper să-l încercați. Are ingrediente puține, dar delicioase. Până data viitoare, să auzim numai de bine. La revedere!